Salutare și bine v-am găsit la un nou joculeț. De ce spun mereu la un nou joculeț? La un nou minigame. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe, comentariu, sau cum să zice. Ce să zică? E un lag în spawn. Nu! De ce? Trebuie? Deci am un lag în spawn. Deci mă mișc cu 2 FPS-uri. Adică... Două. Dar nu-i vina mea. E vina SG-ului. Înțeles? Adică să rufeze bineînțeles. Și libertează de ultima. Da, și... Așa, nu mai e așa de mult lag. Bun. Ba da. Da, și noi nu avem schimb pentru că da, m-am mutat pe telefon, adică filmez pe telefon. Fucked up. Și mă enervează că ecranul de la telefon e mic. Da, și da. Și nu văd, adică nu pot vedea ce fac prea bine. În schimb pe tabletă văd ok. Musca era ok, musca era ok. Asta n-are ce face și cântă. Da. Și voi filma 480 deocamdată. Ai mai zis asta, dar termină-te! Comentariul. Multe. Doamne sfinte. Așa, registrez. Nu mai spune. Nu mai spune. Ba da. Așa. Bun, ne-a băgat pe arena asta și văd că totul a început să se miște puțin mai bine. Așa. Așa. Da, și n-am ce zice. Și tu taci! Când mi-ai strigat prima filmare. Am mai încercat odată și m-a stresat atât de tare încă m-a bătut. Fac. Da. Hai să-mi scot eu asta pentru că nu-s bun deloc la PvP cu asta. Asta o folosesc decât la survival, că mă joc survival. Așa mai bine, așa mai vede acasă, așa poți da în toate părțile. Bun. Ăsta e skin-ul ăla din Minecraft Story Mode sau așa ceva. Știu joculețul, m-am uitat la mai mulți youtuberi cum l-au jucat. What the fuck? Seamănă un fel de Minecraft, cred că voi îl știți și eu îl știu. Nu voi pleca la spawn, era să zic. Nu voi pleca aici pentru căci bătaie la aie. Bun, vom trece partea cealaltă. Nu mă descurc prea bine pe telefon pentru că n-am mai filmat niciodată pe telefon, dar m-am mai jucat Minecraft. Dar n-am filmat pe telefon și să mă joc Minecraft. Pentru că eu am un amărât de L-view, așa, și da. Fac touch. Și am încercat să filmez cu show și pe tabletă, dar nu mi-apare aia, cum se numește, nu arena, what the fuck, iconița aia care te lasă să filmezi, nu mi-apare iconița aia și e enervant, rău de tot, și de aceea nu filmez pe tabletă. Am filmat un episod, parcă da, un episod cu Vizent, dar a durat decât câteva minute, dar după 2 minute, 3 minute, gata, nada, zero. Canci! Așa, ăștia și astea. Ce s-a întâmplat, Alex? Cum se spune, de răsufle, așa? Sper să nu mă lag cu filmare. Sper să totul ok. Pentru că vreau să postez, pentru că n-am mai postat ceva timp. De la prima dată n-am mai postat. Alex, tu vrei ca să faci totul ca să nu mai îmi iasă mie filmarea? Ce cu mine?
De acum, oameni buni, dacă nu se mai filmează o perioadă de timp, nu înseamnă că da, de astea și de astea. Înseamnă că da, Alex e acasă și așa. Auzi, tu ai ceva? Vede-ți treaba ta acolo. Așa. Nu vă interesează cu ce vorbesc. Ok. Sori, mă, prostule! Da, și nu filmez din cauza că e Alex acasă și da. Când e Alex, nu filmez, pentru că Alex, uite așa face și strică filmarea. Uite-te și tu ce prost! Steve era zic caracter, dar n-am niciun skin. Steve prost, handicapat, retardat. Dacă nu te... Așa, ai făcut treabă bună. Bravo. Să mâncăm niște carne. Mi se pare că se vede totul așa mic, bă, mic. Așa. Și, doamnă, vei avea o discuție după aceea cu mine. Mă enervez pe rămul, nu mă las să fac nimic. Hai mă, nu mi-ai lăsat, adică tu morcov mi-ai lăsat doar să dea în tine. Tu mori. Bă, nu mai poți ba playeri. L-am bătut! Yay! Happy birthday to you! Așa, și luăm armurile și tot ce avea. Cred că el căuta bețe, să și vede că... Uitați, are 6 bucăți, fucking 6, deci fucking 6 bucăți de iron. Dacă mai găsesc și un băț, mamă ce bine ar fi, m-aș duce direct la spawn să-mi fac sabie de iron. Dar dacă aș găsi 2 diamante, mi-aș face sabie de diamond. Haide mă, regenerează-te, nu regenerează-te. Așa. Iată, s-a dat refill-ul, dacă... Încă 2 bucăți, băi, ești prost? Băi, ești nebun? N-am cu cine vorbi, bă. N-am cu cine vorbi. Băi, ești prost. Acum chiar zic adevărat, uite. Deci, ieșim. Și intrăm din nou, ca să punem astea. Și astea. Și să luăm mâncarea. Așa. Asta și sabia, pentru că nu vrem să aibă nimeni sabie. Armele pot să aibă. Dacă am eu sabie, nu mai contează. Da, să mă duc în chestul acesta să văd dacă mai este ăla. Dacă mai este ăla. Dacă este... Da! Evrica. În sfârșit am găsit și noi, ne ducem direct, am găsit și noi un băț pentru a face o sabaiuță și acum ne ducem spre asta, ducem spre spawn, așa mă. Dar mai sunt 3 minute, da, știu că exista, da, iată. Ce-am zis eu, știu că exista, știu că este. Nu. Nu zice. Are fucking real life. O voi face un chestplate din asta. Uite, așa e bine. Așa. Nu contează. Bă. O fi handicapat. Bun. Așa. Nu știu, îmi vine să cânt o melodie, dar iau copyright, dracu. Nu-i de la NCS, ca să... E de la ăștia, de la... Paraziții, Bugi Mafia, Shatra Benz. Ia atunci este acolo. Bă, ești prost. Nu l-am văzut. Da, am deja fac. Fac taci. Da. E și seară. E ora 9. Și o filmez serie. Oricum. Sper că v-a plăcut Sper că vă place acest episod și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă nu vă place, normal să apăsați butonul de dislike. Nu vă obligă nimeni. Și ceva, dacă vreți să apăsați like, dacă nu vreți, asta e. Nu oblig pe nimeni să apeșe butonul, să apeșe
Aia zi, mă, să apese butonul de like, să apese butonul de like. Fiecare, dacă vrea unul apasă, dacă nu vrea unul nu apasă, adică, da, și știu că am deocamdată un abonat, dar na, că să fă, că să fă. Sper că voi crește în abonați. Fură! Bravo, Alex, bravo, te felicit. Ce premiu vrei? 9.000 de dolari. 9.000 de dolari? Păi aia ți-i dau. 20.000 de dolari. Așa, mă, full iron. Și ne facem și sabie de iron dacă nu mai dispare asta. Full iron, fraților, Așa pare. fur iron. Ați auzit fur iron? Iron. Nu știu ce am de vorbesc așa. Fine. De ce am dat asta? Dacă toate sunt pe aici și arunc toate porcuri. Nu. De ce am aruncat asta? Bam. Și ăsta eu-mi bat piciorul. Mai am. Nu mai e nimic. Mai am puțin. Că începe DM-ul și eu nu mi-am făcut. Unde mi-e sabia? Damage-ul, nu DM-ul. No! Nu știu, nu pot să mă bat. Are fucking real life. Mă rotesc pe aici. Deci... Ai, Cică, băga-mi-aș! Dacă mor, încerc scuze că să fă, nu m-am mai jucat de mult pe SG și... Nici nu am mai jucat SG de mult! Am rămas 3 de fapt, cu ăsta. te omoară. Omoară pe ăla și te omoară pe tine. Bă, faci timp? Nu fac niciun timp! Am câștigat! Deci cam atât și cu acest episod. Eu am fost The Boy Gamer. The Boy 96. Și noi ne revedem Data viitoare. Papai. Aștia. Bye bye. Papai. Deci asta Bye. Papai. Bye bye. Pa.